bine ați venit la Profon Live cu exerciții de matematică! Ei, acest sincron este extraordinar. Deci, voi faceți repetiția undeva la școală, când vă întâlniți, ca să cum să vă iasă așa perfect, este mare lucru. Deci, se dă numărul N, egal cu 2 milioane, 8.000, ABC. Deci, se dă numărul N, 2 milioane, 8.000, ABC. Egal cu 2 milioane, 8.000, ABC. Deci, să se determine, să se determine N, așa încât N împărțit la 208, să dea restul E egal cu 28. Soluția, domnul profesor. Acum o am. Dar eu retrăiesc acum emoția aceea cu de ora trecută. Nu-i corect. Este extraordinar. Este pentru prima dată când am soluție. Și el remarcă că nu-i corect, pentru că el e obișnuit că el nu am soluție. Să fiți la prima citire. Măi, ce dorești, măi. Măi, ce dorești tu. Da. Profesor, că n-a egal cu C ori 208 plus 27. Tu, profesor, nu știu, dacă facem pe chicite. Teorema împărțirii cu restul, asta este. Deci nu ăsta este egal, egal cu câtul 208 plus 28. Corect. 208 ori câtul, e tot aceeași, nu? Da. Plus restul 28. Perfect. Putem să înlocuim în cea de sus? La cât vei se împartă? Să se facă la 208. Da. Și atunci echivalent, înlocuim pe N, atunci echivalent cu scrierea 2.008.000 ABC, da, este egal cu 208 ori câtul plus 28. Asta este egalitatea. Da, și acum, putem să... Stau singur că dacă nu vă... Dacă v-am spus că e foarte tare, foarte tare. Putem să spunem că C ori 208 egal cu... A, dar nu că... Dar nu putem să facem nicio înlocuire, nimic. Avem 2008, abucăși. Scoți să croșetezi? Ce? Să croșetezi. Gauzi, fii cu învățătoarea. Când învățătoarea... Putem să descompunem. Se descompune pe 2 milioane 8.000 ABC, cum se întâmplă? Adică, pe ABC. 2 ori 1 milion, și apoi 8 ori 1.000, da, așa A merge. Ori, așa. 100, așa ar merge. Da. Dar, Darian, cred că mai degrabă descompunerea care o propui tu ar trebui oprită până la... La cine? La 8. Până la 8 acolo. Până la 8, da. Adică să, 22, adică să spunem 2 ori 1000. Nu. 208 ori cât? Nu, 2008 ori cât? Ori 1000. Sigur că da. Sau 2008 urmat de 30 ori. Da. Adică să scriem pe ăsta ca o sumă de alte două numere. Da. Deci să scriem așa. Deci să spunem că într-un fel... Echivalent, te rog, Davide, echivalent, cu, ai zis și tu, Daria, bine. Deci 2.008.000, pot să spun așa, 2.008.000 plus ABC. Plus ABC. 2.008.000 plus ABC. Egal cu 208. Ori câtul, plus 28. Echivalent cu. Pe cine trebuie să aflăm noi? Păi... Putem să spunem că ABC este egal cu...
208 ori C. Nu m-am prins. Plus 2000. Nu-i plus, nu, profesor. Asemenea cazul. Minus, mă scuzați. Minus, minus 28, dar cel număr mare e minus 28. Da. Domnule, să puteți face babă că e egal 2.008.000 egal cu, nu, ABC egal 2008 numărul ăla, împărțit la 208 ori C, minus 28. Păi să la 28 ori C, minus? Da, 28. Mă gândesc că deja e acolo, eu am, sincer, acum, da, aș fi făcut minus 28. Pentru... Numai minus 28 poți să faci, da? Da, minus 28 și atunci ABC egal cu 208 ori. 2 milioane 8, așa. Ori cât plus ce ne dă? Uite, e foarte bun. Deci ea spune, mai aranjează relația scăzând pe 28 din ăsta, că din ABC n-are ce-ți face, da? Da. Deci e echivalent cu a spune că... Deci scădem, scădem, da, vede, scădem 28 din ambii membri. Da? Adică cum spui tu, asta de aici va fi egal cu toată asta minus 28, nu? Dacă ai o adunare de două numere egal cu ăsta, nu înseamnă că din ăsta tot scazi pe 28? Deci ea se mai traduce în 2.008.000 minus 28 plus ABC egal cu 208 ori câtul. 208 ori câtul, da? Da. Și acum poți să scazi 28 dacă îți propui. Da, și ne dă 2.007.972. Deci 2.007.972, spune Daria, să urmărim și noi. Deci echivalent, relația tradusă până acum sună așa. 2.007.972. David, ești corect? Convins? Dacă dăm 28 aici 28, da, face 2.008.000, da? Plus ABC egal cu 208 ori câtul C. 208 ori câtul C. N-are nicio... N-are nicio chestie câul de, câul de la AB, câul și mă, câul de acolo. Mă, facem, putem să facem 2.000.000. Câtul ăla e câșa. Putem să... Împărție. ABC e barat. ABC e barat, da. Da, așa. Profesor, puteți să împărțiți 2.007.972 împărțit la 208. Așa. Și atunci... A rămâne AB că e egal cu câtul? El simte aici greșițiu că zice, trebuie să-l prind pe 208 și tu te-ai gândit la asta în mod sigur. Adică nu știu ce facem cu câtul, m-am gândit că... Adică câtul ăla... Sau le trec pe toate. Adică... Că poți să-l spun... Hai să visăm. Dacă aici o să fie 208 oriceva, oricât un împărțire, plus un rest, că probabil rămâne și un rest. Da. Nu știu, nu știu dacă împărțirea se face exact. Dar visăm acum, ne facem cu anul de lucru. Asta, da, se împarte exact. Tu știi că se împarte exact? Dar de unde știi că... Practic, dacă nu avem 208. Așa simți că se împarte exact deodată? Pentru că ultima ce vrei par. Nu, n-am nicio control. Când îi par, ultima ce se face la 2 la... Dar, profesor, deja am putea să spunem că ABC este egal cu 2.007.972 împărțit la 208 ori C. Deci, ca să trecem practic totul. Adică, eu sau că acest număr plus ABC egal cu... Domnul profesor, să facem împărțirea. Hai să facem împărțirea până un an. Da, nu mai vedea după aceea. După numărul ăla facem plus ABC egal cu C. Asta. Să facem împărțirea. Ce suntem cine să? Împărțim pe 2.007.972. 7.972. Legal. Împărțim la... La cât? La... 208. Și egal cu... Am dat drumul la cameră și nu mai știu. Da. Da?
Hai să facem. Eu am găsit un număr care se pare de la 2007 în 2009. Și am făcut 9 ori 8, 72. Da? Deci de 9 ori merge. Da, de am luat 4, cam deci 9 ori merge. Sigur că da. Că 2 în 20 merge de 10 ori, dar niciodată nu. M-am gândit ce număr ar putea să fie mai aproape așa de 70, m-am gândit la 9 ori 8, 72. 9 ori 72, 2 scriem 7, reținem, 9 ori 0, 0 și își scriem 7, apoi 9 ori 2, deodată, 4, zicem, 10. Când vezi că aici este 0, da, zici 9 ori 8, 72, știi de ce? Da. Și 9 ori 2, 16, 9 ori 2, 18, da? David, hai să mă ajuți aici să vedem la împărțirea asta, să nu greșesc. 5, da. 3. 1. Da. Și nimic. Coborâm pe 9. A, asta. 6. Cam 6, ca 2 în 13, da? 2 în 13 de 6 ori. 6. 6 ori 8. 6 ori 8, 48. Da. 4 și 6 ori 2. 12. 12. Da, conduc, te rog, Davide. 1, 2, 1, 1, mă. 121. Deci 8 din 9, 1, 4 din 5, 1, mă, văd eu aici. A, 1. E bine? Da, 1, 1, 111. Și aici 1, da? Da. Eu coboră pe 7. Așa, coboră pe 7. Și ar intra cam de 5 ori. 5 ori, sigur că da, corect. 5 ori 8. 40. 40. Da. 5 ori 20. Corect. 7. Da. 7. 4 din 11, 7. Corect. Și nimic. Dar nu fac așa de profesor. Nu știu, nu știu. Eu fac 10 minus 4, 6 și pot să... Perfect! Poți să le mai spui încă o dată și prietenilor noștri? Deci tu zici așa. 10 minus. Nu spui de la 7, de 11 minus 4, 7. Tu zici 10 minus 4, 6 și cu unul ăsta care de vreme. Da, corect. Foarte bine. Păi, ce cum facem acum? 7 îl coborâm pe 2. Pe 2. Și? Ar intra de 3 ori. Mm-hmm. Cam de 3 ori, da? Da. 3 ori 8. 3 ori 8. 24. Da. 3 ori 2, 6. 3 ori 2, 6. Și? Și? 4, 6, 8. Da. 8, 4, 1. 48. 8, 4, da? Da. 8, 4, 1. Deci, 148. Da. Așadar, numărul ăsta. Poftim, Daria? Corect, da. Deci, de împărțit. Tu egal cu împărțitorul oricâtul, plus restul ăsta. Puteți să scrii așa. Restul ar fi ăsta. Da. Nu, nu știm. Că nu am înțeles că trebuie să ar trebui să fie 28. 28, dar noi am mișcat problema că ai scăzut tu pe 28. Acum ne ducem după ABC în contextul acesta cu ideea asta pe care a avut-o el ca să îl scrim pe numărul ăsta mare împărțit la 208. El se așează, după mișcarea asta, se așează așa. Și punem 9653 rest, 148 plus ABC. Păi nu, nu vine așa? De împărțitul, egal cu împărțitorul, adică 208. Da, dar mi se pare ciudat să scriu. Hai să vedem. De ce să nu? Să scriem chestia asta. 208 ori împărțitorul 9653 ori 9653 plus restul 148 plus A, B, C, egal cu 208 ori un cât? 208 ori un cât? Avem 208 în față ori și avem 208 și după el. Și atunci putem să spunem că le luăm, adică le tăiem. Nu, nu, atenție, nu, nici vorbă. Când n-are și ăsta 208 pe aici. Cel mult putem scădea în ambii membri pe 208 orice ăsta. Și putem să-ți scoate un factor comun pe 208. Da. Putem să facem 9653 minus 148. Dar mai întâi... 9653 minus 148. Băi, minciunosule.
Dar și înmulțirea mântei. Ăsta, 9600 zile, ăsta e legat cu... E legat de înmulțire. Ce ai făcut aici? Hai că n-ai fost tu aici. Bine că nu s-au auzit. Deci, nu s-au auzit, nu ne-a auzit nimeni. Da? Deci, e bine cum ai spus. Cum ai spus tu? Că dacă avem 208 în partea aia și 208 în partea asta. Mai întâi cred că trebuie să înmulțim. Tu propui să împărțim prin 208, dar ce facem cu ăștia? Dar nu. Adică să... Deci, îl punem și pe acela cu și să facem un factor comun de 208. Hai că vă vreau acum foarte tare. Adică, dacă eu îl duc pe acela acolo... Dar vreau să nu putem să facem 208 pe 208. Da, de ce? Și după aia din ăla la adunăm cu... Ne dă rezultatul și ducem la sfârșit și facem numărul ăla, plus că... Deci... Am putea, deci nu știu de ce tot spun asta, mă gândesc că pot să să-l pun pe 208. Adică nu mai împărțim o dată 9000. Practic în cealaltă parte. La 208. Iar încă o dată la 8? 208? Mm-hmm. Facem asta. Dar la ce ți-ar folosi? Cred că am nu știu de ce. Nu ne-ar folosi, că mai bine iarăși acolo mulți cu 208. Dar de ce nu facem 208.9653 plus 148? Păi și facem, apoi le facem. Dar știu cât facem. Face 2 milioane. A, da. 2 milioane. Și apoi vine maținașul cu cum da, mai facem 3 ori 8 și mai împărțim la 3. Da. Deci. Avem, deci eu m-am gândit, dacă avem 208 într-o parte și 208 într-o parte, că... Domn profesor, nu putem să facem ABC 148, ABC? ABC ori? Adică să legăm 148-ul ăla cu ABC? Dar cum să-l legăm? Adică la adunăm. Dar cum să-l adunăm? 148 plus ABC. Dar vine 8 și cu ce, cât o fi ce, o și nu știu ce. Am putea să punem pe 208 ori ce în partea cealaltă scândină. Adică, pur și simplu, îl ducem pe 208 în cealaltă parte și scoatem în, după ce facem acolo. Și pe 208 și... Știi ce am pățit? Eu am fost foarte atent la ideea voastră, cum m-ați condus, și am pierdut ideea mea care o aveam de la lecția. Am mai pățit așa. Acum am pierdut ideea și nici nu știu cum să mă leg ca să pot să conduc exercițiul ăsta. Am compus cu anii urmă... Dacă odată ați reușit, am reușit și acum. O să reușesc, bănesc, dar acum am să vă povestesc ceva. Nu știu dacă știți voi, era gazeta, nu ați ajuns, gazeta matematică. Este și acum. Și eu am propus la un moment dat în gazetă niște subiecte. Și l-a acceptat? A fost într-un moment, sigur că da. A fost un moment de inspirație așa și am aranjat niște subiecte foarte tare. Dar am pierdut rezolvarea. Și nici acum nu mai știu să le fac eu fiind autor. Da? Dacă de am subiectele acelea, dar era pe la clasa a 10, a 11, a 12, a 11, era chestiuni preparate sus. Nu la nivelul vostru. De ce? Eu n-am lucrat niciodată la nivelul vostru. Da. Ne întoarcem la problema noastră. Acum... Deci nu știu, eu vreau să mă leg de 208. Pentru că văd că e în același loc. Adică... E în același... Eu tot mă gândesc la 208 împărțit la 208. Dar de ce să faci 208 împărțit la 208? Pentru că dacă faci 208 împărțit la 208, tu practic o să ai 9653 plus... 148 plus ABC egal cu câtul. Pentru că așa nu crește inimile. Deci, domn profesor, nu știu ce mie, eu vreau să mă leg de 208. Neapărat, și eu vreau să mă leg. Da, pentru că văd că e în același loc cu înmulțirea. Și atunci să-l duc în partea cealaltă. Să fac calculele acelea și să... Dacă cineva să ne-a spus că trebuie să-ți spun ceva cu 148 plus ABC, trebuie să faci ceva cu alea. Hai să notăm ca asta. Domnul profesor, dar ce de la ABC nu e același? Dar m-am săturat cu 148 plus ABC, hai să notăm cu A, cu B, cu C, cu C.
Nu. Hai să rotăm pe ăsta un M. Tot asta așa. Un M. Și ar vine așa. 208 ori 9653 plus M plus M este egal 208 ori câtul ce? Asta o idee. Domn profesor, de, am două, 200... Păi mă, dar mă nu se poate afla aici? Ba nu e egal cu ăsta? Mă e egal cu ăsta minus ăsta, da, și atunci, practic, facem, adică 2 milioane, minus 208 ori, ce egal cu M, adică... Deci mă, hai să scoate din mă, te rog, Daria. Mă deci, va fi egal cu... este egal cu 208 ori 9000... 208 orice. Orice, da. Minus... minus 208 208 ori 9653 9653 deci 208 ori ce? Plus 208 ori 9600 Doamna profesor, îl scoatem pe 208 ori faptor comun și practic 208 ori paranteză ce minus 9653 208 pe lângă ce? Darius, Darius. E bine? Da. 208. Pe lângă ce minus... ce minus 9753. Așa. Și... de, da. Și... cât trebuie să fie ce-ul ăsta? Că trebuie să fie mai mare decât 9653. Foarte tare! Da. Trebuie să fie mai mare decât 9653 și prima dată 9654 poți să le-au. Da, poți să iau. Da, poți să iau, da, bineînțeles. Da, dar... eu încep acum să le iau... dar dacă îl luăm așa, încetul cu încetul... hai să vedem. Este până când mergem. Da. Hai că poate să fie tare. Nu fi, nu, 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 nu fi necăjită. Exact. Hai să vedem dacă nu am nicio altă idee. Dar dacă luăm încetul cu încetul, o să fie 1, o să fie 2, o să fie 3, o să fie 4, o să fie 5. Dar să vedem că s-ar putea să avem un control. Hai să punem loc de mână. Acum vedem. În loc de M, să pune cine e M. 148 plus ABC. ABC plus 148. ABC plus 148 este egal cu 208 ori 208 ori 1 odată. Adică 208. Deci, egal cu 208, da? Egal cu... mergem pe ideea, hai să mergem așa, ca să înțeleagă tot omul, cel care ne privește, să înțeleagă că în prima variantă am gândit că ce minus, ce, deci cazul întâi, ce minus, ce minus 9653, da, hai să zicem, că trebuie să ne gândim la un ce egal cu 9000, dar nu un pic să mai mic, așa deci pe cel gândim ca fiind 9654. Da. Că dacă e 9654, Davide, scăzut 9653, rămâne 1 acolo, da? Poate să rămâne și 2 și 3. Exact! Deci cazul întâi. Eu cred că ar trebui să... mergem? Mergem pe cazul întâi. Hai te rog să mă duc și eu, Davide. ABC. ABC. Plus 148. Plus 148 este egal. Cu 208 ori 1. 208, da. 208 ori 1. Și egal cu 208, nu? Da. Ei, ABC se poate face acum. Scădem. Da, 208 minus 148. Deci ABC egal cu 208 minus 100. Egal cu 40. Cu? 60, nu? 60, dar trebuia să fie din 3 cifre. Nu-i bun. Nu-i bun. Deci nu merge. Acum cu 2. Cazul 2. Dacă mergem la 300. Ce? Ba nu, nu merge mult. Nu, noi mergem cu atenție aici. Exact, deci, cu atenție, să vedeți că nu merge mult. Deci, nu merge mult. Acum ce? 9655. Deci, caz. Cazul 2, ce e egal cu 9655, nu? Adică 208 ori 2. Și atunci relația devine, relația devine ABC, ABC plus 148
egal cu 208 ori 2, nu? Deci. 208 ori 2. Da. Și 208 ori 2 face 16, 416. Și atunci ABC. Și ABC egal cu 460 minus 147, care dă 268. Egal cu cât? 268. 416. 416 se vadă tot. Prietenii noștri, minus 148 și egal cu, ai zis, 268. Și atunci primul număr, M1, prima variantă al numărului, este 2.008.268. Oh my gosh! Și cât aveți aflat așa? Păi, dacă te bea la 268, eu cred că până la 9.655. Dacă sunt doar 3, Davide, cum pot să fie doar 3? Bă, dar ABC e un număr format din sute, 10 unități, da, atât. Deci nu pot fi mult. Deci nu este un număr infinit, nu e un număr foarte mare. Oricum, hai să vedem. Pentru ce, cazul 3, când C-ul este 9.654. Nu mă, băi, crește, mă! Crește copii! 56. 9656. Eu dau numărul. M1 va fi 2.008.000. Cine vede de ce spun eu așa... Cum a zis domn profesor? 400... Stai, domn profesor! 76. Am zis 56. Asta e numărul. 2.000.000. Cine dar de unde știți așa ceva? Știu mai rău, știu direct. Stați! M-am prins-o, profesor, pentru că 476 ori 2! Domn profesor, e ori 2! 208 ori 2. Deci, ori 2. Nu, adică crește, domn profesor, dar o să fie, am făcut cu ori 3, ori 4, 5, 6. Și atunci crește. De ce am dat 476? Că aici e povestea. De ce l-am dat 476? Cu 208 crește. Crește cu 208? Da. De unde vedeți? Cum ați văzut? Pentru că 208 plus 6. Da, 476. Păi, 208 a fost ori 2, acum 208 ori 3. Ori 4. Eu ori 3 și acel 208 se adaugă. Aici la 268 se adaugă 200. 208. Până unde deci... mergem? Ia să vedem. Stați, lăsați. Până la 4 sau 5. Da. 4 sau 5, da? Hai să vedem. Hai să vedem. Pentru ce e egal cu 9656? Avem ABC. ABC plus 148 egal cu 208 ori cât acum diferența? Ori 3, nu? Am David dreptate? Da. Nu ori 3. Păi de ce nu? Când n-a făcut cu ori 3. N-a făcut cu ori 3, ori 2 a făcut aici, uite. Ori 1 nu a mers. Și numărul va fi 9.657. Hai să lucrăm, să vedem dacă am dreptate. Și atunci de aici rezultă că ABC va fi egal cu 3 ori 8, 24, 3 ori 2, 6, minus 148, și face 8 din 14, 6, 4 din 11, 7 și 1 din 5, 4. 476. Iar numărul și e... următorul va fi 684. Sigur că vom lua acum cazul 4. Cine va fi? Ce e egal cu 9.650 și cât, David? 57. 7, corect. 9.657
Și atunci rezultă că relația devine ABC. ABC plus 148 este egal cu 208 ori 4, care este egal cu 808 ori 4, care dă 832, și ABC este egal cu 830 minus 148, care este egal cu 684. ABC egal cu 832 minus 148. Și cât ți-a dat? 684. Domn profesor! Hai să vedem. Unde, ce n-ai înțeles? Dar trebuia să scrii pe căițelul, nu copia. Că șterg tot acum eu, dacă mă supăr. Deci care era relația, David? Uite astea. Nu se mai! Până auzi, mă, numai... Da. De ce ești comod? Că îi țin ideea, numai că nu vrei să muncești. Asta era relația ABC plus 148 egal cu 208. Domn profesor, se poate numai până la 50, numai până la 5 se poate. Pentru că o să dea 872 și dacă... Să vedem. Cazul 5, care înseamnă ce egal cu cât, David? Este egal cu 9658. 5,8, da. Și atunci relația, te rog să scrii, că numai eu nu scriu din nou nimic. Atunci, relația... Relația care va fi? Relația va fi ABC. ABC. ABC plus 148 este egal cu 208 ori 5. 208 ori 5. Care va da 8 ori 5, 40, 4... 8 ori 2, 10. 1040. Da. Și atunci ABC. 1040. 1040 minus 148. Gata, problemă s-a... Da. Și domn profesor, haideți să vă spun ceva. Cu noi va lua numai 40 de minute. Numai 40 de minute. Dar ați avut și voi momente când v-ați potignit. Pentru că aici nu aveați încredere că ieșiți-o ar avea finalitate. Deci voi bănuiați până când să continuăm cu ce-o ăsta. Deci nu sesizați miezul problemei. Aici. Asta a fost miezul problemei. ABC. ABC plus 148 egal cu 200. Ce ori un multiplu, da? Ori nu degeaba nu ne-ați spus dumneavoastră acolo să ne uităm la relație. Tocmai aici era miezul problemei. Uitându-vă aici, înțelegeam că acest K este 2, 3, dar eu nu mă urmăriște un pic, vreau să punctez ce este esențial în problemă. K-ul este... Să și share. Deci, sigur că da, sigur că da, cel mai tare lucru. Aici este momentul important al ieșiților și anume al problemei, pentru că K-ul ăsta ia valorile 2, 1, am văzut că nu a fost deșteaptă ideea, 2, 3, 4, și 5 cel mult. Că 5 ori 2 fac 10. Da. Deci K-ul, dacă voi îmi spuneați aici, unde K aparține mulțime valorilor 1, 2, sau K mai mic egal decât 5, K mai mic egal decât 5, Davide, era chestia cea mai tare. Adică, sesizând că e din 3 cifre, și când K-ul este 5, se duce la 4 cifre, obligatoriu opreai exercițiul la K egal cu 5. Da? Obligatoriu primi exercițiul la K egal cu 5. Și atunci, tatonările acestea m-au dus pe trei variante al urmei. Unul ăsta, nu, patru. Primul ăsta, deci, da? Al doilea. Doilea. Da, al treilea, nu l-am mai scris. Ba da, n-a scris numărul, dar da. Ați găsit 684. Da. Deci, haideți să le vedem așa. Deci, e în 1. 2008 268 2608 2608 2608 4 7 6 4 7 6 da al treilea 2008 6 8 4 6 8 4 și al patrulea 2008 8 9 5 2008 8 9 5 2008 8 9 5 acestea sunt cele patru numere care împărțite la... Care au calitatea, că împărțite la 208, dau restul 28. Este fantastic de frumoasă problema, extraordinară. Mi-a plăcut atât de mult problema încât... Dai de olimpiadă?
Este. Pentru este. Că asta și eu dau, că o dăm și la 11-a, și la 5-a, și la 7-a, și la 10-a, și la ce clasă vreți, nu o fac. Sigur că da. Eu spun foarte sigur că nu o fac. Pentru că problema îi prinde în două momente. Mai întâi să-l scrii, că m-am părățit cu Rescar, nu este așa de dificilă, dar scrierea lui 2008 ABC ca așa, fiind 2008 plus ABC da. Este momentul foarte important al greșitului. Corect. Deci descompunerea lui ca fiind așa 2008.000 plus ABC egal cu 208 ori un cât plus 28, acesta este în primul moment al problemei. După aceea, Daria a spus, hai să scădem pe 28, îl ducem în stânga, se aranjează. A fost alt moment foarte important. David a insistat aici, a spus, pe 2.007.972, hai să-l împărțim la 208, și să vedem ce rest ar mai fi. Și în felul ăsta a apărut 208 aici și 208 aici. Corect, foarte important. Ideea de a-l duce în partea cealaltă și a-l surprinde ca fiind 208 factor comun, de l-am putut scoate în factor acolo, 208 pe lângă ce minus nu știu ce, este alt moment important și atunci acest M, 148 plus ABC. Deci, exercițiul este spectaculos. Este greu, domn profesor. Foarte tare, foarte tare. Foarte tare. Dar el merge la clasa a patra, asta e frumos. Deci merge la clasa a patra. Pentru că este teorema împărțirii cu rest, este descompunerea aceea care trebuie poate să fie făcută, este cu scoaterea în factor comun distributivitatea, este o chestie. Dar fac o selecție foarte dură. Nu? Fac o selecție foarte dură. Ia închipuiți-vă că la testarea care se dă în clasa a cincea, pentru clasa a cincea, prinzi-l așa ceva și acest subiect îl dai. Îl dai tu, profesor, care ai compus exercițiul la 10-15 familii și atunci celălalt s-a urmat complet pe des, pe afară. Am mai vorbit odată. Deci acesta este lucru... Da? Da? Dar acesta e lucru care se întâmplă în practica curentă. Nu. Important este că atunci când se întâmplă o chestie de asta și se ajunge ca numărul candidaților de așa stabili să depășească, mă rog, numărul locurilor, atunci e concurența cea mai mare. M-ați înțeles de ce? Bineînțeles. Da? Deci când se duc foarte mult și se duce pe clasa profesorului X și se face o presiune extraordinară, atunci începe treaba care v-am spus acum. Eu sunt corect, cinstit, vă spun că așa stai lupta mare. Subiectele sunt făcute în culise, de către cineva care face strierea. Și mai ales dacă și profesorul, dacă directorul școlii este și profesor de matematică. No, și la Vrâncea nu este. Așa? Atunci povestea este rezolvată. Da? Deci aici e trăierea aceea. Și pe drept cuvânt, că cei care înțeleg problema asta au, sigur, numai să o înțeleagă, este un lucru minunat. Stați să fiți, domn profesor, că vine o problemă cu ABC parat. Da, da. Eu încă mai insist un pic. Da. Vreau să mai insist un pic, pentru că problema e deosebit de frumoasă. Și spunem, momente importante, Davide, vreau să le remaștru. Momente importante ale problemei. Da? Momente importante ale problemei. Vreau să măturăm bine problema la un cap în celălalt, pentru că merită așa să fie. Eu am descoperit deja două. Momente importante. Unu. Primul moment, Davide. Eu. Da. Da? Uite, una. Primul moment important. Îl împărțim. Mai e un moment. Facem teorema împărțirii. Asta e. Deci prima chestiune, teorema împărțirii cu rest. Teorema împărțirii cu rest. Și scrie, Davide. 2.008.000, ăsta e primul moment. Eu am să-ți subliniez. 2.008.000 ABC
Asta e primul moment important. Egal cu 208 ori C plus 28. Dar e al doilea moment. Al doilea moment important ar fi că am decis să scriu 2.008.000. Foarte clar, foarte bine. Plus ABC. Foarte bine. Deci te-ai scos ABC-ul în evidență, Daria. Deci foarte tare, al doilea moment important. Da? Scoaterea... Deci scrierea da. 2.008.000 scoate în evidența lui ABC acesta. Da, deci este primul moment ăsta, că nu am pățit cu rest. Ala, câte momente importante? Dar vreau neapărat să le punctăm, pentru că rămân cu asta. Știu, am zis care cu ultimul de moment. Da. Următorul punct important, cred că are lăsat de dată. Deci, scriu și eu, momente importante. Teorema împărțirii. Cu rest. Și am zis-o, 2.008.000 ABC egal cu 208 ori câtul plus 28. Ăsta a fost primul moment. Al doilea, ai spus tu, Daria, că ar fi fost, este următorul și anume... Scrierea, 2.008.000 da. Plus ABC, 2.008.000 plus ABC bară egal cu 208 ori câtul plus 28. Cred că al treilea moment important... Împărțirea. Vorbesc la M acolo, că am învățat. Așa. Deci să scriem și scădem și acela. Aici e, zicem, minus 28 echivalent. Momentul minus 28. L-a scris prea repede, acesta de împărțire. Unde? Moment important. Unde? Împărțim. Unde să împărțim? Număr. Adică 2, 0... Asta e. Da, Davide, după ce scădem pe 28, l-am împărțit pe ăsta, nu? Da. Deci să spunem, tot aici, la momentul 2, o simplă scădere, nu a fost o mare filozofie, deci 2.007.972 plus ABC egal cu 208 ori câtul, da, ori câtul C. Și aici, la al treilea moment important, în raționament, a fost... Minus al treilea. Nu. Am scăzut minus 28, băi. Din 2.008.000 am scăzut 28, da? Știu cum am putea să formulăm pe al treia. Scrierea lui 148 plus ABC ca filmul? Nu, că acum David a spus că el a avut ideea asta. Trebuie să punctăm. E vorba de scrie pe 2.007.972 ca teorema împărțirii cu rest, am aplicat-o, da? Deci, Davide. Da? Scriem Davide? Da, Davide, că a avut ideea asta, că eram blocați. Davide zice, pe 2.792 să scriem ca fiind 208 ori 9.653 plus restul 148. Și atunci, tot aici, și atunci, tot la 3, am avut relația 208 ori 9.653. Deci, în loc de
2.792, am zis 208 ori 9.653 plus 148 este egal, nu, 148 plus ABC plus ABC este egal cu 208 ori un C, ori câtul C. Și aici am notat cu M și am intrat în al patrulea moment important când am spus că nu, 200, 148. Nu putem să înlocuim scrierea lui 148 plus ABC, ca fiind nu. Deci M, unde? M. Unde? Este M. Este M, da? Și atunci M-ul a fost egal cu, am și scos în factor comun, pe 208. 208 pe lângă C minus 9653. Da. Și atât. Și ăsta l-am notat cu un K. Kappa. Da, cu un K. C minus. Și a apărut că în loc de M ne întoarcem la 100, ABC plus 148. ABC plus 148 este egal cu 208 ori K. 208 ori K. Și al cincilea moment important este ăsta, când scriem așa, cu K luând valori mai mic egal decât 5. K mai mic egal decât 5. Da? Și la K egal cu 1 nu obținem nimic. La K egal cu 2, pentru K egal cu 2 găsim în numărul N1, primul număr, 2.868. La H egal cu 3 găsim N2 egal cu 2.876. Pentru K egal cu 3. Ca egal cu 4. Ca egal cu 4. Găsim numărul N3 egal cu 2.684. Și pentru K egal cu 5, K egal cu 5, găsim numărul N4 egal cu 2.895. Iată copii, după ce am făcut oglinda aceste rezolvări. Acum am înțeles bine fenomenul. Ați uitat de număr. Nu, capa 5 l-am găsit. Da? Capa 5 l-am găsit și pe acela. K egal cu 1 nu mi-a dat soluție. Abia acum ne clar și v-aș ruga pentru data viitoare să compuneți o problemă în genul ăstuia modificând împărțit la 208 și 28. La alte numere. Să uităm rezultatul sau să ținem? Nu. Tehnica de lucru trebuie să o avem. Da? Tehnica de lucru să o avem bine în minte. Și să propuneți voi o problemă. Știți că sunteți datori cu două probleme. Era o problemă pe care trebuia să o propuneți. Și a rămas în stand-by, dar acum am făcut-o. Ai făcut-o? Da. Mă bucur mult. Iar așa este nouă problemă, vreau neapărat un weekend să gândiți. Pentru că nu cu 2 milioane, cu 3 milioane, ce vreți voi? A, B, C, aici și împărțiți la nu știu cine și ce rest, dați alt rest, da, totul depinde de voi. Vreți să știm rezultatele? Nu, să ajungeți la rezultate. Deci nu înseamnă că ghiciți, eu nu am mai vorbit de asta. Și aseară am avut dificultăți. Cu ghicitul acela, dacă nu luăm în ordine, lucrurile nu merg foarte bine. Vreți să vă spun o problemă care am făcut? Asta, repet, e problema la care am muncit la clasa 5-a.
cu un grad de dificultate. Erau vreo 4 aici. 4, da. Dar ușor, ușor m-am sprijinit cu ei și tot așa, ușor, ușor am demarat. Am făcut-o într-un alt mod, diferit de aici. Eu m-am lăsat mâna de ce a spus voi. Mi se pare mai clar acum cum am rezolvat-o cu voi. Mult mai clar decât cum am rezolvat-o cu ei, că a fost și prima tatonare, mai greu să mă fac înțeles acolo, dar aici am mers din aproape în aproape și totul curge perfect. Da? Deci asta am vrut să vă spun. Iată că s-au dus, cred că, o oră, nu? La problema asta și să spunem că... 50. Da. Mai un minut mai rămâne. Îmi vine în minte povestea aceea cu un profesor la universitate. Da? Deci un profesor care venea la curs. David, la facultate, profesorii vin... Nu. Vin și își prezintă ce au de spus acolo, îi scriu pe tablă, cum să spun, table întregi, scriu tot felul de tâmpenii, tot felul de teoreme, tot felul de lucruri. Și studenții stau și în bancă, cum stai tu, plictisiți și copii de pe tablă. Ei nu stau deloc, nu sunt deloc atenți și mai ales nu înțeleg ce scrie acolo, tot ce scrie profesorul. Deci nu înțeleg. De ce? Că nu se pregătesc. Vin acolo și doar să-și iau cursul. Deci am curs cu tare, la curs. Când fac seminarii, la seminarii sunt puși și sunt și întrebați. Ce ai învățat tu din cursul trecut? Ai înțeles ceva? Vin asistenții și fac asta. Ei bine, la un astfel de curs, când ți-am povestit cam se întâmplă, un profesor își făcea treaba, nu ești nici interesat cât sunt studenți, că au venit, că nu au venit, el își apuca de treabă și scrie acolo table, întregi table și ștergea și tot. El își făcea numărul lui acolo. Și acum... Să copiii erau chinuiți. Cu tot felul de lucruri de acelea. Și acum urmează între studenți, s-a aflat și câțiva, 3-4 care erau conștiincioși, care erau foarte determinat să înțeleagă. Și atunci, la vreo lună de zile de pe începutul anului studențesc, o lună sau două, are loc întâlnirea cu decanul. Decanul fiind cum ar fi directorul unei școli. Da. Și întâlnirea cu decanul, unde studenții își pun păsul. Iar iată-i pe acești păsul, adică nemulțumirile, ce va se întâmplă. Și decanul întreabă, măi băieți, ia spuneți-mi voi cum merge treaba, cum înțelegeți la cursurile. Și ei s-au trecat, la cursul profesorului Cotare nu înțelegem nimic. Pur și simplu, zice, ne străduim, dar nimeni nu înțelegem. Atunci când se întâlnește cu profesorul decanul, îi spune, băi, fii atent, se pare că tu acolo când te duci la curs, pui pe tablă acolo multe lucruri, dar nu te faci înțeles. Studenții nu înțeleg nimic. Uite că i-au reclamat chestia asta. E deranjat de observația făcută, la întâlnirea la următorul curs, spune, dragilor, am înțeles că ați avut o discuție cu decanul și că v-ați plâns că nu înțelegeți la cursul meu. Băi, de ce? Cum se poate asta? Păi, hai să luăm, mă, dar ce am făcut? Am făcut asta, așa, la, și să... Studenții uitau. Ați înțeles? Știu. Nimic, mă, nu schițau nicio gestă. Ei, cum? Bine, să mai explică doar. Și iar își băgă în gata. Păi, ați înțeles? Nimic. A, păi, zice, apă, nu înțeleg. Am înțeles chiar eu. Și voi încă n-ați înțeles? De ce nu știu ce De ce nu știa ce să-i explica? Aș, după ce le-ai explicat, de ce nu știa? Deci, dată, două ori, trei ori. Asta am păzit și eu acum. Să fiu așa, păstrând legătura cu ce. La prima lecție anterioară... N-am înțeles, am explicat acum, dar n-am înțeles foarte bine. Când am avut acum discuția cu voi, păi ce bine am înțeles. Și te-am pus-o și pe tablă, frumos. Da? Deci m-am... Super tare! Da.
V-am spus aceste lucruri că așa se întâmplă în mod natural lucrurile. Deci când o dată, de două, te strădui și pătrunzi în problemă. Gândi ce știi, profesorul ăla, copiezi de pe carte să își face de tablete? Asta e, de unde știa el? Cum știa el lucrurile? Cu tablete, YouTuber, că avea lui acum tot nu. Ce era dat. El avea cursul lui, pe care îl învățase aproape pe mecanic, pe de rost, și n-avea timp să explice așa în amănunt. Aici facem teorema împărțirii cu restul, nu știu. Bă, conform cu tare, viteză foarte mare, scrie foarte multe lucruri. Deci el, în felul lui, lucrurile erau corecte. Dar nu încerca să înțeleagă în profunzime încât să poată să și studentul să înțeleagă. Așa cum se întâmplă acum. Deci eu am apărut, că proful online a apărut, ca o nevoie foarte clară de a face lucruri înțelese. Deci problema cu care m-am confruntat, am înțeles sau bă? Nu vreau să spun că m-am confruntat când mergeam pe la inspecție și vedeam colegii mei că prezentau lucrurile acestea. Iar eu din bancă stând, nu înțelegeam eu deloc ce vor să spună. Din nevoia asta am zis, nu, trebuie să mă apuc să fac matematica ușor de înțeles, că asta e toată povestea. Că bieții copii care stau în bancă acolo și nu înțeleg nimic, îi desenează de pe tablă, indiferent la clasa care se află, și mai aseară am avut niște exemple concrete. Ați reușit? Bine, domnul profesor. Asta e realitatea învățământului. Și vreau să vă spun că mai aveam un pic și mă luam cu mâna de cap. Am înțeles că o fetiță a 10-a? Da. Deci asta e realitatea școlii românești. Este foarte grav. Știi, dacă părinții și-ar da seama cam unde se află copiilor, ar ieși în stradă în secunda următoare. Exact. Deci nu, eu nu mi-e. Exact, domnul. Deci nu puteai să crezi că există așa. Da, m-am șocat. Da. Deci asta era. Ce nu știa exercițiu? Nu, de șaptea? Nu. Deci lucrurile de jos. Da. De jos. Sfinte și suică. Repet, iar eu venind din sistem și știind toată situația, de aceea am țipat. În locul vostru a părinților, am țipat în repetate rânduri. Ei n-au fost de acord să mă lase să țip, pentru că îi deranjează treaba asta. Și ce am reușit? Performanța este că acum pot țipa în voie. Exact, voie, vreți și nimeni nu vă închide gura. Și nu mă închide nimeni gura și nu mai pot să mă lase, fără să se întoarcă capul spre mine. Deci insist, dacă voi, părinții, aș ști toată realitatea, mai am încă o chestie. Deci în clasa a șaptea un copil care l-am întâlnit din nou, nu știi să mulțească două nume. Nu știi tabla mulțirii asta, nu știi tabla discuției. What? Da. Nu știi tabla mulțirii. What? Știi tabla mulțirii? Da. Ce? Și pe da. Cele patru. Deci suntem și 18 aici, mai vreți ceva? Nu, dar profesorul da. Am un exercițiu scurt. Imediat, imediat o luăm plin. Deci la mulțire, când zici 27 ori 49, ori 49, nu înțelege că, mă rog, tabla mulțirii nu știi, dar să zicem cu tabla mulțirii în față, și când construiește 7.63 și așa, 47, nu-l pune de desubt. Pune oriunde, la andala. Și în clasa a șaptea. Și puneți problema ce trebuie să învețe el, să înțeleagă. Da, clasa a zecea. Minus în fața unei paranteze, că schimbă semnele din paranteză. M-am speriat el. Nici vorba. Să nu știi. Minus în fața unei paranteze, schimbă semnele din paranteză. Clasa a zecea. Asta noi nu știm, dar deci, atenție, voi intrați învățat așa. Termin liceu, și-l termină. Da. Și nimic nu va ști, absolut nimic. Pare foarte. Asta, da, știi că nu degeaba să o spun. Deci 70-80% dintre ele învață mecanic și ei spun așa, dacă nu înțeleg și n-au cum să înțeleagă vreodată. Dar nici nu s-a atent, domnul profesor. Ați văzut ieri când eu i-am zis lui Tudor, Tudor, zici tu, te-ai jucat pe Facebook, l-am prins? Și l-am, știți cum, imediat atunci, termină, eu trebuia să zic că... Este o obișnuință lor, că la șase de la școală. Da. Dar profesor, poți...